Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Bun, hai să vedem așadar mesaje. Primul mesaj a ieșit. Hai să vedem mai departe. La baza pachetului avem arcana majoră soarele și cu 3 de monede, o realizare, o bucurie. Poate este un moment în care primești o veste bună, fie de la un coleg de la muncă, fie este o veste bună legată de un examen, poate pentru unii e vorba și despre o veste bună care are legătură cu un proiect, cu ceva la care lucrați acolo. E un moment în care văd eu că se face liniște și pace în viața voastră. Poate să însemne și o îmbunătățire a stării de sănătate, dar poate să însemne și un succes. Da? Soarele aici reprezintă și un moment în care lucrurile se văd mai clar, văd o bucurie, o fericire, o realizare foarte mare. Pentru unii simt aici o energie masculină foarte puternică, care ar putea avea un rol foarte important în această situație. În plan personal, avem valetul de bâte, o persoană foarte entuziasmată, curajoasă, cineva care e dornic să acționeze. Poate să fie și o perioadă în care tu te simți plin de energie, ești dornic să acționezi într-un mod nou, te văd foarte pasional în această perioadă. Uite, e vântul schimbării, cineva strigă de fericire, cineva simte că întinerește. Apoi avem aici așa 2 de monede. Interesant. În plan personal, aici, uite, pot apărea niște cumpărături pe care e nevoie să le faci. Pentru alții, mai văd aici și o persoană care se concentrează foarte mult să-și mențină echilibrul. Mai poate să fie și faptul că te afli într-un moment al vieții tale în care intri în contact cu persoane mai tinere sau ești dornic să încerci lucruri noi. Ce mai văd e energia cuiva care intră în viața ta și care îți poate da ușor lucrurile peste cap. Dar această energie foarte puternică aici de copil, de joacă, de bucurie, de liniște, de echilibru, deci e foarte puternic acest aspect. Hai să vedem ce-i cu valetul ăsta de bâte, că e ca și cum apare o primăvară în viața ta. Gânduri, da? Deci e un moment în care, uite, te gândești cu bucurie. Te gândești cu bucurie, ai foarte mult curaj, vrei să riști foarte mult, ești în stare de orice, simți că poți cuceri lumea, simți că poți face de toate, simți că ești la un nivel înalt. Avem o victorie, o căsătorie și o excursie. Pentru unii, nu știu, poate e un moment în care a zis gata, mergem în excursie, mergem în vacanță. Pentru unii poate așteptați pe cineva important să vă vină de la drum. Avem discuție în contradictoriu și impediment sau blocaj. Poate urmează aici o discuție ușor în contradictoriu, în legătură cu un blocaj. Poate acest 2 de monede să însemne că fie ești într-un moment în care tu ești menit să aduci liniștea între 2 prieteni, între 2 persoane din familie, fie pentru unii văd aici pe cineva care a dat niște bani sau dă niște bani, e o persoană care are probleme cu sfera financiară, da? Și care, știu eu, te poate contacta. O femeie agitată mai văd aici. Uite, avem o femeie cu părul deschis la culoare, care e agitată. Mai vreau o carte. Și avem un inamic și o femeie colerică. Da? Deci e un personaj aici tare agitat, da? E o femeie în special. Poate unii, știu eu, vă întâlniți cu o prietenă, vă întâlniți cu o vecină, cu cineva și persoana aceasta e agitată. Nu știe ce să facă, nu știe încotro să se ducă. Da, apoi avem 9 de cupe. Ești într-o perioadă în care te bucuri foarte mult de tot ceea ce ai. Ești într-o perioadă în care văd aici un succes din punct de vedere profesional sau financiar. 9 de cupe, uite, poate să aducă și o abundență, da, emoțională. E ca și cum zici, mă simt împlinit, mă simt mulțumit. Dar e la nivel de inimă, da? E la nivel de împlinire, nu-i ceva neapărat fizic. Hai să vedem ce cu bucuria asta mare.
Avem văduva și iubirea. Poate pentru unii să fie vorba despre un proiect abandonat și reluat, dar în alte cazuri, ce mai văd aici e o conexiune foarte puternică pe care o puteți avea cu o femeie matură. E cineva care vă iubește, cineva care ține foarte mult la voi, cineva care își dorește liniște, pace, armonie. Apoi, următorul mesaj, Regina de monede, o legătură cu o zodie de pământ, Fecioară, Taur, Capricorn. Văd aici o sumă de bani care îți poate intra sau un răspuns pozitiv privind sfera financiară. Mai văd în viitorul apropiat că te vei concentra mult și pe alimentație și pe valorile tale. E posibil ca unii dintre voi fie să primiți niște bani de la cineva sau să fiți nevoiți aici să ajutați pe cineva, să-i oferiți un sprijin, poate material. Hai să vedem, Regina de monede. Și avem aici așa, bani mulți, o prietenă sinceră, speranță și împăcare. E cineva care, uite, parcă ar vrea să reia legătura cu tine și fie să-ți ofere ceva din punct de vedere financiar, fie este despre a dori tu să oferi ceva cuiva. Dacă ești femeie, văd aici un sfat sincer pe care îl vei primi de la cineva. E o prietenă sinceră aici. Și ce văd eu? Cineva care abia așteaptă să te întâlnească, cineva care abia așteaptă să se împace cu tine, să reia legătura cu tine. Și avem litigii, da? Deci e și o ceartă aici. O ceartă care ia sfârșit. Cineva care se luptă de la teritorii. Și mai avem aici slăbiciune și cadou. Deci poate cineva care are o slăbiciune aici în legătură cu o sumă de bani, în legătură cu un cadou. Surpriza, asul de bâte, surpriza e cu multă pasiune, surpriza are legătură cu un nou început, o bucurie, un nou mod de a acționa. Iar apoi avem 3 de spade, surpriza are legătură cu cineva care calcă strâmb sau e cineva care acționează într-un mod nou și nu îi place, nu îi convine. A avut pe cineva supărat aici. Cineva care parcă deodată se entuziasmează și apoi deodată se și stinge la loc. Hai să vedem. Asul de bâte. O vizită și hoțul. Deci o persoană pe care o întâlnești într-o călătorie, într-o vizită, poate să fie și cineva care merge rapid undeva. În cadrul unei întâlniri, poate cineva care face un gest ciudat. Avem vorbe dulci și tandrețe. Cineva cu inima frânt care vine la tine să te îmbrățișeze. Sau cineva care are nevoie aici de iubire, de tandrețe. Poate să fie și faptul că reușești să-ți vindeci sufletul. Poate să fie surpriza care are legătură cu o persoană care nu are ocupație. Persoană care nu are ocupație. Și avem aici așa o casă la țară. Sau într-un mediu mai retras. Mai vreau o carte. Și avem așa, bani puțini și supărare. Deci o persoană supărată, o persoană care se simte lăsată deoparte, abandonată, poate cineva care chiar are și probleme financiare. Și apoi avem dragoste sinceră și surpriză. Cineva care e supărat pe viață, dar e sincer, cumva e cu inima deschisă. Mai vreau o carte. Și
ce mai avem aici? O persoană vicleană și un drum lung. Poate să fie cineva care e rebel aici, care acționează într-un mod ciudat. Mai văd o persoană ciudată care e de la drum lung. Fie persoana asta face multe drumuri, fie este vorba despre o persoană care e la distanță de tine. Sau o persoană care poate să fie străină, adică are altă religie, e din altă cultură. Din nou avem pagubă, pierdere și noutăți la drum lung. Deci, surpriza eu cred că are legătură aici cu o veste pe care o primiți. Și ține fie de străinătate, fie ține de o călătorie. Pentru că, uite, văd aici o veste despre un final, cu lacrimi, cu schimbare. Și din nou mi-apare o energie masculină. Deci, un personaj care e grăbit din fire, e agitat, e entuziasmat. Acum zice da, mergem, după aia zice nu, de fapt nu mai mergem. Da, hai să vedem ce zice și oracolul ăsta. Surpriza, uite, ține de o scrisoare, noutate, mesaj, ceva necunoscut. Da? Poate să fie o persoană nouă pe care o cunoști, ceva nou ce înveți, ceva nou ce experimentezi. Și avem pod, comunicare, uniune. Și poate e cineva care vrea să-ți împărtășească despre sufletul său, despre iubirea sa, despre o problemă pe care o are. Și ce avem aici? Avem așa. Avem ceasul, timp, viață și moarte, tranziție, avem aici, schimbare. Iar apoi avem așa, inel, fidelitate, eternitate. Poate cineva, uite, care îți dă o veste cum că a venit timpul să facă o schimbare uriașă în viața sa. Poate să fie un personaj pe care îl cunoști, care a suferit în trecut sau care suferă și în momentul de față și care e pregătit cumva să facă o schimbare bruscă în viața sa. Curaj, încredere în sine, reînnoire, prosperitate, perfecțiune. Și ce văd aici e ceva cu noroc pentru tine, pentru că avem așa, avem noroc, feminitate, eternitate. Hai să vedem ce zice și oracolul ăsta în legătură cu persoana asta. Avem așa, zodia Capricorn cu mesajul maturitate, muncă. Numărul 33, vei reuși ce gândești. O zi plăcută, numărul 22. Apoi avem așa, luna noiembrie, numărul 11, zodia Scorpion, zodia Săgetător, o veste despre un final definitiv. Bun, deci aici eu cred că are legătură și cu o hotărâre care ține de sfera profesională sau financiară și aici tu vei reuși ceva la o zi mare, la o zi sfântă și văd că reușita asta îți aduce o schimbare mare. Apoi avem așa, sacralitate pură, te vreau. Avem anotimpul de iarnă cu mesajul puritate, deci poate e vorba de o persoană care e rece de felul său sau o persoană care e mai retrasă din fire. Vine să vă zic că poate e cineva care e născut iarna. Sau ceva ce s-a întâmplat în anotimpul de iarnă. Apoi avem așa, o surpriză, spontan, pur,
Iar ultimul mesaj e surpriză, prietenul perfect. Deci, dragilor, aici eu cred că e ca și cum apare o realizare, apare ceva bun, care îți schimbă drumul, îți schimbă destinul și după aia ce simt eu aici e că apare cineva sau se rezolvă ceva în dragoste. Poate să însemne că realizarea asta, da, îți poate aduce ție în față oameni care să dorească, să te cunoască mai mult, să colaboreze cu tine, să lucreze cu tine, oameni care să dorească să se împrietenească cu tine. Și avem așa elementul foc, o casă străină, deci e ceva ce se petrece într-o casă străină, ție într-o casă în care n-ai mai fost, într-un loc în care tu n-ai mai fost. Apoi avem așa, scrisoare, mesaj, roz, culoarea roz, deci e ceva bun, o veste bună, prezent, deci tu acolo primești o veste bună. Apoi avem anotimpul de primăvară, noutate la drum lung, iar ultimul mesaj e elementul pământ cu mesajul persoană plăcută. Da, deci tot îmi apare așa că tu aici primești o veste eliberatoare. E ceva legat de un drum, e ceva legat de o schimbare mare pentru cei mai mulți dintre voi. Avem așa, zodia Pești, vis sensibil, intrigi între femei ziua de marți. Ok. Deci e și o oarecare agitație aici. De asta mi-a părea mie treiul de spade. Apoi avem miercuri, o veste onorabilă. Planeta Saturn cu mesajul lecție, deci poate să fie o veste care ține de statutul tău, cariera ta. Iar apoi avem așa, portocaliu, bani, deci o veste bună legată de bani. Informații, cifra 3. Deci tu aici primești niște informații, primești niște vești care au legătură cu sfera financiară. Iar apoi avem așa, ziua de vineri cu mesajul întâlnire. Poate să fie și o întâlnire romantică. Eu simt aici că e ca și cum se leagă lucrurile pentru voi. Na. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.